dăruit. Soarele pe cer s-ar stinge, luna n-ar pieri și-ar plânge, stelele n-ar mai luci frumos. Dar atunci când ești cu mine, inima de tine plină, Duhul tău mi-alin orice durere. Cu blândețe-mi ies păcatul, știu că mijlocești la Tatăl, acesta poate voi face rost. Nu înțeleg câtă iubire poți să ai tu pentru mine, nu merit nimic din mila ta. Eu eram pierdut pe cale, tu cu ultima suflare m-ai salvat, pe cruce la Calvar. Nu înțeleg câtă iubire poți să ai tu pentru mine, nu merit nimic din mila ta. Eu eram pierdut pe cale, tu cu ultima suflare m-ai salvat, pe cruce la Calvar. Mă întind cu mulțumire, dăruindu-ți pe vecie, inima e tot ce a rămas. Vine sfânta umilință și te rog să-mi dai credință, să înțeleg, Iisuse, voia ta. Vreau să învăț ce e iubirea și răbdarea și jertfirea. Vreau și eu să plâng la Golgota. Știu că șoapta înserării vei purta spre largul zării, crea ce voia ți-au făcut. Nu înțeleg câtă iubire poți să ai tu pentru mine, nu merit nimic din mila ta. Eu eram pierdut pe cale, tu cu ultima suflare m-ai salvat, pe cruce la Nu înțeleg câtă iubire poți să ai tu pentru mine, nu merit nimic din mila ta. Eu eram pierdut pe cale, tu cu ultima suflare m-ai salvat, pe cruce la Calvar. Da, m-ai salvat, pe cruce la Calvar. Ne mai este dor de paradis? Ne mai gândim noi la veșnicie? Mai avem gândul veșniciei în inimile noastre? Dragii mei, am cântat așa de frumos, dar vreau să vă spun că acolo în cer se va cânta mai frumos. N-ai vrea să cânți și tu cu toți sfinții, cu îngerii? Eu îmi doresc, dragii mei,
Dumneavoastră vă doriți? Domnul mi-a pus pe inimă 2 versete și parcă tot ceea ce s-a cântat, s-a spus, se leagă de ceea ce Domnul mi-a pus pe inimă și am înțeles, stând aici pe scaun, că mesajul acesta la care m-am rugat toată săptămâna este din partea lui Dumnezeu pentru noi astăzi. Aș vrea să deschideți împreună cu mine la Amos, la capitolul 4, pagina Sfânta Scriptură 888, versetul 12, cea de-a doua parte, iar apoi vom trece la Apocalipsa, capitolul 22, cu versetul 12. Să fim foarte atenți la cea de-a doua parte. Pregătește-te să întâlnești pe Dumnezeul tău, Biserică Emanuel. Apocalipsa, capitolul 22, versetul 12. Iată, eu vin curând și răsplata mea este cu mine, ca să dau fiecăruia după fapta lui. Aș vrea să vă invit să reocupați locurile. S-au spus atâtea cuvinte frumoase în această seară. S-a cântat frumos. Și vreau să vă spun că tot ceea ce s-a făcut până acum în locul acesta este pentru noi. Faptul că eu sunt împreună cu dumneavoastră și fiecare din noi suntem în casa lui Dumnezeu, vreau să vă spun, nu este la voia întâmplării. Oricine-i fi în locul acesta, ascultă-mă bine ce spun, nu ești la voia întâmplării aici. Ești pentru că Dumnezeu a hotărât ziua aceasta pentru tine și pentru mine. Mă rog Domnului în această seară ca El să dea har și să citea un verset, și Marius citea din Evrei, capitolul 4, versetul 16, și vreau să-l mai citim o dată, pentru că și Marius îl accentua în locul acesta. Și asta aș dori să facem în această seară, să ne apropiem. Dar vreau ca apropierea noastră, dragii mei, în această seară, să nu fie doar o apropiere de formă, nu, ci să ne apropiem cu deplină încredere, să venim cu deplină încredere înaintea lui Dumnezeu, crezând că El în această seară se va atinge de mine, se va atinge de dumneata, se va atinge de fiecare problemă. Nu știu cum ai venit în locul acesta, dar știu că Cel ce este prezent în locul acesta poate în această seară să-ți răspundă nevoilor tale, să răspundă problemelor tale. Poate ai venit căzut în această seară în locul acesta. Vreau să spun o veste bună, că Iisus Hristos este aici și El poate să te ridice. Nu știu cum, dar știu că El poate să facă locul acesta. Poate ai venit cu o povară în locul acesta. Cel care poate să te elibereze, Cel care poate să-ți iei povara este Iisus Hristos. Trebuie doar să vii înaintea Lui cu deplină încredere, la scaunul harului Lui, ca să căpătăm ce? Îndurare și să găsim har, pentru ca să fim ce? Ajutați la vreme de nevoie. Și ce frumos se potrivește cuvântul acesta pentru fiecare dintre noi, dragii mei. Mesajul din această seară aș vrea să-l intitulez așa cum am citit cea de-a doua parte din Amos, capitolul 4, cu versetul 12. Pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău. Dragii mei, trăim încă vremuri de har și de îndurare. Încă Dumnezeu ne mai vorbește în dragoste, ne mai vorbește în bunătate. Dacă suntem atenți, ori de câte ori venim în casa lui Dumnezeu, Dumnezeu are modalitatea Lui de a se atinge de inimile noastre, de a ne vorbi, de a se atinge de mințile noastre. Dar vreau să spun un lucru în această seară, este așa de important modul în care venim în prezența lui Dumnezeu. Este așa de important atitudinea cu care eu mă prezint înaintea lui Dumnezeu. Avem noi o cântare care spune, păzește-ți piciorul când intri în cortul, în casa lui Dumnezeu. Este așa de important atunci când venim să venim cu atitudinea aceasta de să fim conștienți că El este prezent aici.
Pentru că dacă vei fi conștient că El este prezent în locul acesta, nu-ți vei permite să vii în casa lui Dumnezeu oricum. Dacă ești conștient că El este prezent aici, dă-mi voie să spun că nu-ți vei permite să slujești oricum. Pentru că Dumnezeu este sfânt. Și nu poți să slujești înaintea lui Dumnezeu doar ca să cânți, doar ca să reciți poezii, doar ca să dai îndemn sau să predici sau alte lucruri. Nu! Pentru că El te cunoaște, El mă cunoaște, El ne cunoaște pe toți. Și dacă El este sfânt, El dorește un lucru în dreptul meu, în dreptul dumneavoastră, în dreptul Bisericii Betel, să ne sfințim și noi, să fim și noi sfinți, pentru că dacă vrem să aducem acolo un paradis, în paradisul acela despre care am cântat în această seară, vreau să vă spun că nimic întinat și spurcat nu va intra acolo. Nu o spun eu, o spune cuvântul lui Dumnezeu. Și aș vrea să fim conștienți atunci când cântăm, atunci când venim să dăm îndemn, atunci când facem o slujbă înaintea lui Dumnezeu, fii conștient că stai înaintea Stăpânului și că înaintea Lui trebuie să fii așa cum El îți cere. Amin? Dragul meu, în vremea aceea Amos a avut un cuvânt pentru popor din partea lui Dumnezeu, a avut un cuvânt al pocăinței, a avut un mesaj al întoarcerii la Dumnezeu. De ce? Pentru că poporul din vremea aceea nu a stat lângă Domnul, pentru că poporul din vremea aceea și-a permis să se joace cu păcatul. Și Dumnezeu, prin Amos, a avut acest cuvânt: întoarce-te, întoarce-te și pregătește-te să te întâlnești, să-L întâlnești pe Domnul Dumnezeul tău. În mesajul acesta s-a descoperit, în primul și în primul rând, existența lui Dumnezeu, pentru că El este în control. Avem un Dumnezeu care este în control asupra tuturor lucrurilor. Vreau să vă spun că tot ceea ce se întâmplă în lumea aceasta, tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru, nu este fără de voia lui Dumnezeu. Și dacă Dumnezeu a hotărât unele lucruri peste pământul acesta, este ca să mai tragă încă o dată un semnal de alarmă în dreptul meu, în dreptul familiei mele și în dreptul familiilor noastre. Mai trimite Dumnezeu mesaje, semnale, pentru că ne iubește. Pentru că în ochii lui Dumnezeu, fiecare dintre noi suntem o valoare. Suntem un diamant, așa de frumos și strălucitor. Asta suntem în ochii lui Dumnezeu, fiecare dintre noi. Și Dumnezeu vrea ca să ne sfințim, ca să ne curățim și să ne apropiem, așa cum se citea din Iacov, capitolul 4, cu versetul 8, să ne apropiem de Dumnezeu. Că în momentul când te apropii de Dumnezeu și El face ceva, nu poate să stai nepăsător. Atunci când își dorește să te schimbi, atunci când își dorește să-ți vii în fire, atunci când își dorește să te ridici din starea care ești, Dumnezeu intervine și este acolo cu tine. El nu te lasă niciodată. El întotdeauna are mâinile ridicate spre tine, întinse spre tine, spre nevoia ta. Trebuie doar să faci un lucru, să faci ceea ce a făcut Bartimeu, să-ți ridici privirea spre El, să-ți ridici glasul, să spui: Iisuse, Fiul lui David, ai milă de mine, ai milă de situația mea, ai milă de soția mea, ai milă de soțul meu, ai milă de copiii mei. Și El este acela care este acolo prezent în situația aceea. E adevărat că Dumnezeu nu are timpul nostru. E adevărat că multe lucruri le-am dorit să se întâmple acum. Ne-am dorit lucrul acesta, dar Dumnezeu întotdeauna are timpul Lui și vremea Lui potrivită. Important este să nu ne lăsăm bătuți. Important este ca privirile noastre să rămână ațintite spre El și să credem și să ne încredem în El, că Cel ce a promis că este cu noi, este cu noi. În mesajul acesta pe care Amos l-a transmis din partea lui Dumnezeu, el transmite următorul lucru: Dumnezeu are putere, va duce toate lucrurile la bun sfârșit. Dumnezeu are legi și principii, dragii mei. Și vreau să vă spun că aceste legi și principii care le găsim în cuvântul lui Dumnezeu trebuie împlinite. Noi nu trebuie să scoatem nici cel puțin un cuvânt sau să adăugăm un cuvânt, ci noi trebuie să ne concentrăm și să ținem cont de principiile pe care Dumnezeu le-a lăsat în cuvântul Său și să le facem și să le împlinim așa cum sunt ele scrise, fără interpretări,
fără a da interpretări unor versete sau unor pasaje. Să rămânem la cuvântul limpede și adevărat al Scripturii. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. În mesajul pe care Amos îl transmitea din partea lui Dumnezeu, Dumnezeu spune în felul următor: va veni o zi a judecății, va veni o zi a întâlnirii cu El și ziua aceasta este hotărâtă de Dumnezeu. Dar El avertizează și câte semnale nu primim, parcă în fiecare zi, în fiecare săptămână, ori de câte ori venim în casa lui Dumnezeu, primim aceste semnale din partea lui Dumnezeu. Dar întrebarea care se pune în această seară: ești tu gata? Sunt eu gata să-L întâlnesc pe Dumnezeu? Când a fost ultima oară când ți-ai pus această serioasă întrebare: Doamne, dacă ar fi să vii astăzi, aici și acum, dacă ar fi să vii la noapte, oare cum sunt eu? Sunt gata? Te-ai întrebat? Când te-ai întrebat ultima oară lucrul acesta? Pentru că această întrebare este o întrebare serioasă și în funcție de răspunsul pe care tu îl vei da la această întrebare, va arăta de fapt direcția în care ești sau direcția în care mergi. Doamne, ajută-ne într-o vreme ca și aceasta să ne trezim, să ne venim în fire, pentru că spune cartea Leviticului, capitolul 11, cu versetul 44, căci eu sunt Domnul Dumnezeul vostru. Voi să vă sfințiți, asta este treaba noastră, să fiți sfinți, căci eu sunt sfânt, să nu vă faceți necurat prin toate aceste târătoare care se târăsc pe pământ. Și în 1 Petru, capitolul 1, cu 15, spune în felul următor: ci după cum cel ce v-a chemat este sfânt, fiți și voi sfinți în toată purtarea voastră. Dacă ne uităm la acest verset, parte din verset 12, Amos 4, sunt 3 lucruri importante pe care le găsim în versetul acesta. Și primul lucru, și aș vrea să iau de la sfârșit: pregătește-te să-L întâlnești pe Dumnezeul tău, pe Dumnezeul tău. Întrebarea care se pune în această seară: este El cu adevărat Dumnezeul tău? Poți să spui așa cum a spus David în Psalmul 23, Domnul este ce? Păstorul nu al lui mama, nu al lui tata, nu al lui bunicul, nu. Este Dumnezeul meu. Pentru că este foarte important, dragul meu, ca El să fie cu adevărat Dumnezeul tău, al tău, pentru că mântuirea, procesul acesta al mântuirii, a nașterii din nou, este un proces personal. Nu este de grup, este personal. Fiecare dintre noi ne vom înfățișa înaintea lui Dumnezeu personal. Fie pentru răsplată, fie pentru cealaltă parte. Este important, dragul meu, să te uiți în viața ta. Este important ca într-o vreme ca și aceasta, fiecare dintre noi, să ne analizăm, dragii mei. Vedeți dumneavoastră, la cină, de atâtea și de atâtea ori se spune versetul acesta frumos: fiecare să se cerceteze, dar pe sine însuși. Trăim o vreme în care trebuie să ne cercetăm pe noi. Eu să mă uit în viața mea, să mă uit în viața familiei mele, să văd, sunt pe drumul pe care l-a trasat Domnul nostru Iisus Hristos? Sau nu sunt? Acțiunile mele arată într-adevăr că sunt un copil al lui Dumnezeu? Ceea ce fac eu, ceea ce vorbesc eu, cum mă comport eu în viața de zi cu zi, la școală, la facultate, la lucru, arată într-adevăr că El este Dumnezeul meu personal? Pentru că vreau să vă spun un lucru, lucrurile acestea să știți că se mai și văd. Lucrurile acestea se văd. Nu poți să fii la lucru într-un fel sau la școală într-un fel și la biserică să fii într-alt fel. Nu se poate. Nu se poate să fii cu un picior în lume și cu un picior în biserică. Nu există lucrul acesta.
Ori ești cu Dumnezeu, ori ești împotriva Lui. Că de prea multe ori ne jucăm cu pocăința. Lasă, frate, că se poate și așa. Nu se poate, dragii mei. Pentru că principiile biblice sunt principii biblice. Nu le putem lăsa sau nu le putem lărgi această cale. Dacă minciuna este păcat, punct. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu spune, mincinoși unde vor ajunge? În iad. Nu poți să ai o viață de minciună și să spui că ești copil al lui Dumnezeu. Nu se poate. Este important, dragul meu, să fii lumină, să fiu lumină, să fiu sare. Pentru că acțiunile mele, de fapt, vor arăta întotdeauna dacă sunt un copil real, autentic sau nu sunt. Dar trăim vrem de har și de îndurare. Încă Dumnezeu mai privește cu ochii Lui plini de milă spre ființele noastre. Iar dacă va vedea un suflet care își recunoaște păcatul, care își mărturisește păcatul, dacă ne mărturisim păcatul, El este credincios și drept ce să facă? Să ne ierte și să ne curățească de orice păcat. Mai trăim vremurile acestea, se mai poate. Dacă într-o vreme ca și aceasta te recunoști și vii înaintea Domnului sincer, El este gata să-ți ofere iertare, El este gata să-ți ofere grațiere în dreptul tău. Dar important, dragul meu, este să te uiți în interiorul tău, este să mă uit în interiorul meu, să văd cum sunt, cum este viața mea, cum este familia mea. Iar dacă cumva vei vedea în această seară și vei constata că nu ești pe drumul cel bun, ai harul acesta să fii în casa lui Dumnezeu, ai harul acesta să fii în prezența lui Dumnezeu, ai harul acesta ca în această seară Domnul să se atingă de tine și să-ți dea iertare. Dar vină înaintea Domnului, recunoaște-te înaintea Domnului. Al doilea lucru, dacă ne uităm la textul acesta, la Amos, la cuvintele lui, spune, pregătește-te să întâlnești, va veni ziua, și Evrei capitolul 9 cu versetul 27 spune, oamenilor le este rânduit să moară o singură dată, iar după aceea vine ceva, vine judecata. Iar 2 Corinteni capitolul 5 cu versetul 10 spune, toți, nu numai unii, toți va trebui să ne înfățișăm înaintea scaunului de judecată. Toți. Și întrebarea care se pune, ești pregătit? Pentru că mesajul pe care Dumnezeu îl transmitea prin Amos spune în felul următor, pregătește-te. Întrebarea care se pune în dreptul fiecăruia dintre noi în seara aceasta, sunt pregătit? Suntem pregătiți? Doamne, ajută-ne să fim pregătiți! Doamne, ajută-ne să fim pregătiți! Iar dacă nu suntem pregătiți sau dacă este vreun suflet care nu este pregătit, să se pregătească. De ce? Pentru că El va veni și nu va săvobi. Pentru că mirele nostru, încă puțină, foarte puțină vreme, spune cuvântul lui Dumnezeu, spune acolo, încă puțină vreme, foarte puțină vreme și Cel ce vine va veni. Va veni ziua când vom auzi glasul Lui. Important este ca în acea zi să fii pregătit. Pentru că numai dacă vei fi pregătit, vei avea urechile deschise și vei auzi glasul Lui și El ne va lua. Iată, eu vin curând și răsplata mea este cu mine ca să dau fiecăruia după fapta lui. Apocalipsa 22 cu versetul 12. Evanghelistul Ioan în capitolul 14 spune acolo câteva cuvinte așa de frumoase. Sunt cuvintele Domnului nostru Iisus Hristos. Să nu vi se tulbure inima. Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine, spunea Domnul Iisus Hristos. În casa Tatălui meu sunt multe locașe, dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus. Și uitați ce frumos le spunea Domnul Iisus și ne spune astăzi nouă, eu mă duc să vă pregătesc un loc. S-a dus Domnul să ne pregătească un loc. Și pune-te rog frumos și versetul următor. Și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și mai face Domnul ceva și vă voi lua cu mine, că acolo unde sunt eu să fie și biserica Lui.
să fim și noi. Dar lucrul acesta este valabil, vreau să vă spun, pentru copiii lui Dumnezeu. Locașul acesta despre care Domnul Iisus Hristos ne vorbea și le vorbea ucenicilor, este pentru ucenicii Lui, pentru cei ce fac voia Lui. De aceea în această seară te provoc să te gândești, ești în voia lui Dumnezeu? Ceea ce faci în fiecare zi, în fiecare clipă, în fiecare moment, arată de fapt că tu ești copilul adevărat al lui Dumnezeu? Dacă va arăta lucrul acesta în ziua când va veni El, vei fi cu El, voi fi cu El. Un alt lucru important, vreau să vă spun și cuvântul lui Dumnezeu că ne spune în felul următor, că întoarcerea Lui va fi o întoarcere pe neașteptate, dintr-o dată, și cuvântul Domnului spune că și cum iese fulgerul de la răsăriș și se vede până la apus, așa va fi ce? Venirea Fiului lui Dumnezeu. Marcu, capitolul 13, de la versetul 32, în jos spune acolo, luați seama, vegheați și rugați-vă, că nu știți când va veni vremea aceea. Noi nu știm când va veni vremea aceea, nu știm momentul acela, dar important este, și Domnul Iisus Hristos le spune într-o anumită împrejurare, nu este treaba voastră să știți când va fi sfârșitul, nu este treaba voastră să știți când va veni Fiul omului, nu asta este treaba noastră. Dar care este, Doamne, treaba noastră? Treaba noastră este să fim gata, este să fim sfinți, este să fim pregătiți, este să fim acolo unde ne vrea El, în voia Lui. Asta este treaba noastră. Oare ce atitudine ar trebui să am eu? Ce atitudine ar trebui să aibă biserica într-o vreme ca și aceasta? Știm că este puțină vreme până când El va veni. Pentru că dacă ne uităm în jurul nostru, tot ceea ce se întâmplă, toate evenimentele, să știți că nu sunt la voia întâmplării, toate evenimentele ne arată un singur lucru, că trăim vremurile sfârșitului. Trăim vremurile sfârșitului. Vreau să vă spun că nici pandemia aceasta nu a fost la voia întâmplării, ci din punctul meu de vedere, este o părere personală a mea, este încă un semnal de alarmă pe care Dumnezeu ni l-a tras. Dar îmi pare așa de rău că în loc să ne apropiem mai mult de Dumnezeu în pandemia aceasta, sunt atâția care s-au depărtat de Dumnezeu. Îmi pare așa de rău că văd tineri care în loc să se apropie mai mult de Dumnezeu, să-L caute mai mult pe Dumnezeu, preferă alte locuri decât biserica, preferă alte slujbe, între ghilimele, decât să fie implicați în biserică. Și nu este corect. Dar Dumnezeu în mila și îndurarea Lui, vreau să vă spun că încă mai are har, încă mai are bunătate, încă mai are dragoste. Mâinile Lui încă mai sunt deschise pentru noi. Trebuie doar să-L rogi să se atingă de tine, să-L rogi să intervină în viața ta. Atitudinea pe care trebuie să o avem într-o vreme ca și aceasta, trebuie să o fie o atitudine de atenție, să fim cu ochii deschiși la evenimentele care ne înconjoară, cu capetele sus, așa cum spune cuvântul lui Dumnezeu. De ce să fim cu capetele sus? Căci izbăvirea noastră, spune cuvântul lui Dumnezeu, se apropie. De aceea trebuie să fim cu capetele sus. Atitudinea pe care ar trebui să o avem fiecare dintre noi trebuie să fie o atitudine de așteptare. 1 Tesaloniceni, capitolul 1, cu versetul 10. Și să așteptați din cerul pe Fiul Său, pe care L-a înviat din morți, pe Iisus, care ne izbăvește de mânia viitoare. Asta trebuie să fie atitudinea bisericii. Asta trebuie să fie atitudinea noastră. Și avem noi o cântare așa de frumoasă, care o cântăm deseori. Te aștept, Iisuse, te aștept, Iisuse, privind spre ceruri, să văd dacă nu vii. În orice seară eu te chem iară pentru a mă pregăti. Tu ești aproape, poate la noapte s-ar întâmpla să vii. Haina-mi împietată nu mi-e curată, ce fac eu dacă vii?
când dimineața dispare ceața, din somn am tresă. Asta trebuie să fie atitudinea noastră. O atitudine de așteptare. În fiecare zi să-L aștepți pe Domnul. În fiecare zi să te gândești la Domnul. Doamne, ziua de astăzi vreau să fiu mai aproape de Tine. Ziua de astăzi vreau să stau mai mult în rugăciune. Ziua de astăzi, Doamne, vreau să stau mai mult în citirea cuvântului Tău. Ziua de astăzi, Doamne, vreau să stau în post înaintea Ta. Când a fost ultima oară când ai stat în post? Când a fost ultima oară când ai stat înaintea Domnului și ți-ai vărsat necazul tău? Ai spus, Doamne, vreau să fiu și eu gata. Doamne, vreau să mă pocăiesc mai mult. Doamne, vreau să stau mai aproape de Tine. Atitudinea bisericii, atitudinea creștinului autentic trebuie să fie o atitudine de așteptare. Și nu numai atât, o atitudine de siguranță. Evrei 10 cu versetul 37. Încă puțină, foarte puțină vreme și Cel ce vine va veni și nu va zăbovi. Trebuie să crezi lucrul acesta și trebuie să-L aștepți lucrul acesta și să fii sigur că dacă Domnul va veni la noapte, tu vei pleca. Asta arată o viață sfântă și curată. Pentru că biserica, într-o vreme ca și aceasta, trebuie să se sfințească. Biserica, familiile noastre, trebuie să se sfințească. 2 Petru, capitolul 3, cu versetul 11. Deci, fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi? Printr-o purtare sfântă și evlavioasă, așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu. Atitudinea noastră trebuie să fie o atitudine de veghere, de statornicie. De aceea și voi fiți gata, că și Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Atitudinea noastră trebuie să fie o atitudine de schimbare. Dacă te uiți în viața ta și vezi lucruri care nu sunt după voia lui Dumnezeu, schimbă-le. Roman, capitolul 13, cu versetul 11. Și aceasta cu atât mai mult cu cât știți în ce împrejurări ne aflăm. Este ceasul, dragii mei, să ne trezim din somn, căci acum mântuirea este mai aproape de noi decât atunci când am crezut. Este așa de important să înțelegem mesajul pe care El vrea să ne-l transmită. Pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău. Este o provocare în această seară. Și provocarea, știți care este? Este El cu adevărat Dumnezeul tău? Pe pământul acesta omul are timp să se pregătească pentru plecarea de aici. Să se pregătească pentru veșnicie. Și nu numai provocare, este o confruntare. Trebuie să-L întâlnești pe Dumnezeul tău. Va veni momentul, va veni ceasul când vei sta și când vom sta față în față cu El. Dar există și o întrebare în această seară. Sunt pregătit? Suntem pregătiți? Pregătește-te! Trăim o vreme în care trebuie să ne pregătim. Trăim o vreme în care ar trebui ca dorul acesta al veșniciei, gândul acesta al veșniciei să fie permanent în mințile noastre. Gândiți-vă la lucrurile de sus, nu la cele de pe pământ. Asta ne învață cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că dacă te vei gândi la lucrurile de pe pământ, vei face lucrurile acestea de pe pământ, să știți. Dacă te vei gândi la lucrurile de sus, vei face întotdeauna ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Nu te vei mai uita la lucrurile de pe pământ, ci privirea ta va fi o privire îndreptată spre răsplătire, spre Cel ce va veni. Pentru că mireasa lui Hristos este întotdeauna o mireasă atentă, ea se pregătește, ea așteaptă, ea este îmbrăcată în mireasă, ea nu doarme, ea veghează, ea se sfințește. Și mai spun un lucru, mireasa lui Hristos
îl va întâmpina pe mirele în slavă. Mireasa lui Hristos va fi acolo la nuntă, va fi acolo în cerul și va fi cu el, cu cel pe care l-a slujit, cu cel pe care l-am slujit noi toți. Vom fi acolo nu 100 de ani, nu 1000 de ani, ci vom fi împreună o veșnicie. O veșnicie, dragul meu. Aș vrea ca fiecare să ne gândim la aspectul acesta. Se merită să am o viață în neorânduială. Se merită să-mi permit să mă joc de-a pocăința. Se merită să nu stau lângă Dumnezeu, să nu trăiesc o viață așa cum îi place lui Dumnezeu. Aș vrea să te gândești, tânăr drag, ceea ce faci în fiecare zi, la ceea ce Dumnezeu te-a chemat și ceea ce faci în fiecare zi. Oare se merită lucrurile acestea pământești pentru o veșnicie? Nu este un an, dragii mei, este o veșnicie. O veșnicie cu Dumnezeu sau o veșnicie în partea cealaltă. Este alegerea ta. Nu te juca. Avem noi o vorbă, poporul român, nu te juca cu focul ca ai să te arzi. N-ar trebui să ne mai jucăm de-a pocăința, dragii mei, ci ar trebui să trăim pocăința așa cum este ea. Ar trebui să lăsăm toate lucrurile lumești la o parte și să ne concentrăm 100% asupra lucrurilor spirituale. De ce? Pentru că Domnul va veni, dragii mei. Atunci când va veni El, nu va mai fi timp de pregăteală. Atunci nu vei mai putea să spui, Doamne, mai stai un pic 5 minute că mă pregătesc și vin. Nu. Când va veni Domnul, știți ce spune cuvântul lui Dumnezeu? La o fracțiune de secundă. Asta va fi răpirea bisericii. Atâta. Cel ce-i sfânt zboară. Cel ce-i lumesc rămâne aici. Unde vrei să fii? În momentele acelea când va veni Domnul, când se va auzi strigarea, atâta este. Vei rămâne aici sau vei pleca în veșnicie? Vreau să vă spun, dragii mei, este un semnal de alarmă pentru mine, pentru familia mea. N-aș vrea să creadă cineva că am venit în locul acesta să vă vorbesc dumneavoastră, nu. Și cred că cuvântul acesta pe care Domnul mi l-a pus pe inimă zilele acestea este pentru noi toți. Este în primul rând pentru mine, cel care vă vorbesc, pentru familia mea, iar apoi pentru dumneavoastră. Trebuie să fim conștienți, dragii mei, că dacă nu ne pregătim și nu suntem gata, când va veni Domnul, vom rămâne pe pământ. Și eu nu-mi doresc alta. Eu vreau să mă fiu acolo în împărăția lui Dumnezeu, să fiu cu cel pe care i-am slujit. Îți dorești lucrul acesta? Trăiești o viață sfântă și curată. Vino înaintea Domnului, spune-i Domnului, Doamne, astăzi este ziua în care vreau să iau hotărâri noi. Astăzi este ziua în care vreau să mă dedic 100% pentru tine. Nu te mai juca, tânăr drag, cu pocăința. Nu te mai juca, frate și soră, de apocăitul. Că nu merge cu joaca. Nu merge și așa. Noi trebuie să trăim așa cum a trăit Iisus. Punct. Nu altă viață, nu altă trăire. Cuvântul acesta trebuie să-l împlinim cum este scris. Nu cum îl interpretez eu sau altul. Nu! Ci cum este scris. Și dacă voi face așa, și dacă voi face așa, în ziua când va veni El, voi fi gata și voi zbura spre cerul. Și fie ca acea zi să ne găsească pe toți cei din locul acesta pregătit. Dacă nu ești pregătit într-o vreme ca și aceasta, încă mai ai har. Oricine ai fi în locul acesta, Dumnezeu îți vorbește în dragoste. Pocăiește-te și întoarce-te la El, dacă vrei să fii în împărăția lui Dumnezeu. Amin.